Mănăstirea Lipnița, din județul Constanța, și-a sărbătorit astăzi hramul principal. Cu acest prilej, Sfânta Liturghie a fost săvârșită de Înalt Preasfințitul Părinte Teodosie, arhiepiscopul Tomisului, care le-a vorbit credincioșilor despre virtuțile Sfântului Proroc Ioan Botezătorul. Sfântul Ioan Botezătorul a fost cel ce certa pe toți care veneau cu fățărnicie. Le spunea și fariseilor: de ce ați venit? Credeți că puteți să spuneți: suntem urmașii lui Avraam? Avraam și din pietrele care stau înaintea voastră poate să facă urmași. Și iată, le spunea tuturor să fie buni. Cel ce are 2 haine să dea și celui ce nu are. Cel ce are bucate de prisos să dea celui ce nu are. Și mai ales, iată, și pe împăratul Irod nu l-a cruțat, pentru că și-a lăsat soția și a luat de femeie pe soția fratelui său și mereu îi spunea: nu ți este îngăduit să trăiești cu femeia fratelui tău. De aceea Irodiada, noua soție nelegitimă, luată prin incest, pentru că trăise cu fratele său, căuta să nu mai audă glasul lui Ioan și l-a pus pe Irod să-l pună în temniță. Și l-a pus în temniță, dar în temniță, la ziua lui Irod, capul lui Ioan s-a tăiat. Și noi prăznuim acest moment de durere, de nedreptate, pentru că cel drept a fost ucis și cei nedrepți petreceau. Mănăstirea Lipnița a fost înființată în luna noiembrie 2004 și are hramurile Tăierea capului Sfântului Proroc Ioan Botezătorul și Sfântul Mucenic Dasie. Biserica mănăstirii a fost sfințită în data de 29 august 2014.